Vreau să vorbesc astăzi despre piedica care oprește înțelepciunea lui Dumnezeu. Este așa mare nevoie de înțelepciune în timpurile din urmă. Biblia spune că vor veni în timpurile din urmă vremuri când oamenii nu mai pot să distingă între bine și rău. Și prea puțini oameni mai văd lucrurile clar în Cuvântul lui Dumnezeu. Învățătura începe să nu mai semene cu cea lăsată de Dumnezeu cu privire la biserică. Domnul Iisus spune că în Luca 17, cum a fost în timpul lui Lot și cum a fost în timpul lui Noe, așa va fi și în timpurile din urmă. În timpurile lui Lot, dacă ne uităm, puteți să vedeți cum era familia. Spune că era multă silnicie, adică violență în timpul lui Moise. Familia degradată. Nu două fetele lui Lot au ajuns până acolo să îl îmbete pe tatăl lor și să facă mai departe acest incest, care îl știți cu toții. Adică se degradează biserica? Dumneavoastră ce spuneți? Da. Și spune atâta de mult Scriptura că în timpurile din urmă vor fi vremuri grele. Oamenii nu mai pot iubi adevărul. Adevărați închinători, spunea Domnul Iisus, se închină Tatălui în Duh și în adevăr. E foarte important când te rogi, cum te rogi. Cum trăiești. Dacă trăiești în Duhul lui Dumnezeu, în călăuzirea lui Dumnezeu și în adevărul lui Hristos. Nu poți ca să ai o relație cu Dumnezeu sau să vezi pericolele dacă nu ai călăuzire de sus. Dar ce împiedică pe om? Care îi piedica, mai bine spus, ca omul să aibă înțelepciune? Deschideți cu mine Biblia ca text de bază, Daniel, capitolul 1. Citim câteva versete numai. Versetul 8, pagina 857, spune că Daniel s-a hotărât să nu se spurce cu bucatele alese ale împăratului și cu vinul pe care îl bea împăratul și a rugat pe căpetenia famenilor dregători să nu-l silească să se spurce. Dumnezeu a făcut ca Daniel să cape de bunăvoință și trecere înaintea căpeteniei famenilor dregători. Căpetenia famenilor a zis lui Daniel: mă tem numai de Domnul meu împăratul, care a hotărât ce trebuie să mâncați și să beți, ca nu cumva să vadă fețele voastre mai triste decât ale celorlalți tineri de vârsta voastră și să-mi puneți astfel capul în primejdie înaintea împăratului. Atunci Daniel a zis îngrijitorului căruia încredințase căpetenia famenilor privegherea asupra lui Daniel, Hanania, Mișael și Azaria: încearcă pe robii tăi 10 zile și să ni se dea de mâncat zarzavaturi și apă de băut. Să te uiți apoi la fața noastră și la celorlalți tineri care mănâncă din bucatele împăratului și să faci cu robii tăi după cele ce vei vedea. El i-a ascultat în privința aceasta și i-a încercat 10 zile. După cele 10 zile, ei erau mai bine la față și mai grași decât toți tinerii care mâncau din bucatele împăratului. Îngrijitorul lua bucatele și vinul care le erau rânduite și le dădea zarzavaturi. Și acum uitați-vă la versetul acesta. Dumnezeu a dat acestor 4 tineri știință și pricepere pentru tot felul de scrieri și înțelepciune, mai ales însă a făcut ca pe Daniel priceput în toate vedenile și în toate visele. La vremea sorocită de împărat, ca să-i aducă la el, căpetenia famenilor i-a adus înaintea lui Nebucadnețar. Împăratul a stat de vorbă cu ei, dar între toți tinerii aceștia nu s-a găsit niciunul ca Daniel, Hanania, Mișael și Azaria. De aceea ei au fost primiți în slujba împăratului. În toate lucrurile care cereau înțelepciune și pricepere și despre care îi întreba împăratul, îi găsea de 10 ori mai destoinici decât toți vrăjitorii și cititorii în stele care erau în toată împărăția lui. Așa a dus-o Daniel
până în anul întâi al împăratului Cirus. Amin. Care au fost, să spunem așa, care a fost atracția lui Dumnezeu față de acești tineri? Când au văzut Dumnezeu că ei nu vreau să se spurce, adică să se întineze, să-și murdărească cugetul lor față de Dumnezeu. Spune că au refuzat să mănânce din bucatele de la masa împăratului. Acolo erau tot felul de bucate care erau jertfite idolilor și care nu corespundeau cu mâncarea dată de Dumnezeu. Și spune că în momentul acesta, când ei au refuzat lucrul acesta, Dumnezeu a lucrat în dreptul lor și uitați-vă, după 10 zile zice că fața lor era mai frumoasă, mai senină, arătau mai bine la față. Ce vrea să ne spună cuvântul acesta? În timpul când noi ne ferim de păcat, Dumnezeu face ceva pentru noi. Spune în versetul 17 că le-a dat acestor 4 tineri știință și pricepere pentru tot felul de scrieri și înțelepciune, mai ales însă a făcut pe Daniel priceput în toate vedenile și în toate visele. Ce ne împiedică pe noi de această înțelepciune a lui Dumnezeu? Păcatul, fraților. Păcatul ne oprește. Știți din ce cauză fețele? Povesteam cu un păstor, spunea că la ora de copii, grupă care trebuiau să intre în tineret, au spus că tinerii aceștia aveau fața mai bătrână ca copiii din tineret. Și știți din ce cauză? Spunea că pe telefonul lor, zicea că copiii au declarat că s-au uitat la ceea ce nu trebuie, la scene imorale, la filme imorale, de la vârste foarte fragede. Și ascultați-mă atent ce vă spun. Lucrul acesta l-am văzut și eu de mult. Fețele la copiii noștri și la mulți copii nu mai sunt fețe de copii. Ascultați-mă ce vă spun. Copiii au intrat într-o cunoaștere a păcatului și au îmbătrânit la față, au devenit maturi. Nu au devenit maturi pentru că lucrează de mici, pentru că sunt necăjiți, pentru că au văzut lucruri care nu trebuiau să le cunoască la vârsta aceea și niciodată poate. Și Dumnezeu spune că acești 4 băieți care erau luați și duși în Babilon au spus: noi nu vrem să ne întinăm. Uitați-vă ce mult înseamnă să ai acasă învățătură biblică. Să-ți înveți copiii să se ferească de păcat. Te miri de ce nu sunt în stare să predice. Te miri de ce nu sunt în stare să cânte. Nu-i dau, uitați, eu văd așa, niciun părinte nu investește în a da copiii la școală, să învețe la un instrument, nu se ocupă. Toți părinții umblă după bani. În afară de mașină și de bani n-au nimic. Când deschide gura, n-ai cu cine să vorbești. Îți vine să pleci de acolo. Sunt goi. Știți din ce cauză? N-au investit în lucrarea lui Dumnezeu. Nici timpul lor, nici banii lor. N-au investit nimic. E foarte important să-ți înveți copiii să se ferească de păcat și să-ți ocupi timpul în casă cu copiii, să cânți o cântare, să-l înveți pe unul la instrument acolo, să cânte cu tine, să te pui cu el pe genunchi și să-l înveți. De ce ajunge biserica să nu mai poată deosebi binele de rău? Fraților, din cauza păcatului, Dumnezeu nu poate să intre în ființa noastră. Nu poate să intre în biserica noastră să facă o trezire, pentru că avem păcat. Trăim păcate ascunse, păcate grosolane, mari. În timpurile din urmă, biserica se degradează la maxim. Ajunge până acolo să nu mai poată distinge între bine și rău. Exact așa au fost în timpul lui Lot. Uitați-vă Lot când a părăsit pe Avram. Avram avea altar acolo în fiecare zi cu el. Când a plecat din casa lui Avram, Lot nu mai a avut altar. Și și-a adus familia la prăpăd. În timpurile din urmă trăim niște vremuri foarte interesante și foarte periculoase. Atât pentru biserică, cât și pentru noi personal, care suntem poate departe de anumite lucruri
interzise, să spunem, să le cunoaștem, dar afectează înaintarea bisericii. Trebuie să fim foarte atenți. Spune cuvântul lui Dumnezeu că acești tineri au primit cunoștință în toate lucrurile. Apoi spune că pe Daniel l-a făcut priceput în toate vedenile și în toate visele. Vrei să lucreze Duhul Sfânt cu dar de descoperire, cu dar de vindecare, cu dar de nu știu ce în adunare. Fraților, Dumnezeu vrea, dar nu poate să facă lucrul acesta. Știți din ce cauză? Din cauza păcatului. Dacă nu ne ferim de păcat, Dumnezeu nu poate să facă nimic. Nu poate să facă nimic. În Ieremia, capitolul 2, Dumnezeu își disprețuiește altarul. Pleacă de la altar de acolo. Dacă vă uitați în biserica din Laodicea, el stătea afară din biserică, că nu mai plăcea la Hristos în biserică. Pentru că dacă era păcat, le mergea numele că trăiau, că erau pocăiți, dar nu erau pocăiți. Dumnezeu pleca de acolo. Samson nici nu știa când Dumnezeu a plecat din viața lui. El a spus, o să fac ca și altă dată aceleași lucruri. Și a văzut că nu mai poate să facă aceleași lucruri din cauza păcatului. Fraților, nu vă jucați cu lucrul acesta. Dacă deschidem Biblia, deschideți cu mine Biblia la 1 Samuel, capitolul 3. Uitați-vă, mi-a venit lucrul acesta acum. 1 Samuel, capitolul 3, primul și ultimul verset din capitolul 3, foarte important. Și uitați-vă ce spune aici. Tânărul Samuel sluja Domnului înaintea lui Eli, cuvântul Domnului era rar în vremea aceea și vedenile nu erau dese. Din ce cauză Dumnezeu nu vorbea? Vorbea foarte, foarte rar. Din ce cauză? Pentru că la templu nu era sfințenie. Copiii lui Eli furau mâncarea cea mai bună și o aduceau acasă. Eli o mai certat, dar nu i-a oprit. Nu i-a oprit din lucrare. Și atunci s-a întâmplat ceva. Dumnezeu nu a mai vorbit. În momentul când era păcat, când făceau slujba cu păcat amestecat, Dumnezeu nu mai lua nimica de acolo. Și Dumnezeu nu mai vorbea. Și a spus că să vă uitați la ultimul verset, eu am închis deja aici, dar deschid iarăși din nou. Uitați-vă ultimul verset. A spus careva ceva? Așa, ultimul verset. Domnul nu înceta să se arate la Silo, adică acum era în continuu acolo, căci Domnul se descoperea lui Samuel la Silo prin cuvântul Domnului. La un copil de câțiva anișori. Dumnezeu vorbea în biserică pentru că copilul era curat, fraților. Nu mai vorbea Dumnezeu printr-un popă, printr-un mare popă, prin Eli, nici prin copiii lui. Vorbea printr-un copil. Urmăriți pacea și sfințenia fără de care nimeni nu va vedea pe... Fraților, dacă ești azi la biserică, cred că vrei să-L vezi pe Domnul, dacă pleci astăzi acasă. Știți ce i-a spus Daniel la împărat? Împărate, placă sfatul meu. Rupe-o cu nelegiuirea, fii bun, fii darnic și poate Dumnezeu îți prelungește fericirea. Vrei să fii fericit? Ferește-te de păcat. Uitați-vă, Dumnezeu nu mai vorbea. Poate acasă te întrebi de ce Dumnezeu pe mine nu mă ascultă. În Iacov Dumnezeu spune clar, mare putere are rugăciunea fierbinte a celui. Fraților, dacă trăiești, ascultă-mă bine ce spun, să spun din experiența mea cu Dumnezeu. Și pot să-ți vorbesc din Scriptură acum. Dacă tu ești aproape de Dumnezeu și trăiești curat, ție nu-ți frică că vei fi dat de rușine niciodată. Și când treci prin lipsuri, pe unde treci, tu știi că Dumnezeu are un plan să treci pe acolo și Dumnezeu te ajută să faci față la tot. Dacă tu cauți pe Dumnezeu și trăiești pentru Dumnezeu, Dumnezeu nu te lasă. Ține minte ce spun. Dumnezeu te lasă când tu îl lași pe El. Dacă voi mă veți părăsi și eu vă voi, nu vă jucați cu Dumnezeu. Nu vă jucați cu Dumnezeu. Uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu în Ieremia.
Dumnezeu e tare supărat, poporul nu știa de ce merge prost. În Ieremia, capitolul 2, mi se pare, ce te duci tu în Egipt să bei apa Nilului. Ieremia, capitolul 2. Așa, pagina în Biblie, 737. Versetul 17. Nu ți-ai făcut tu singurul lucrul acesta pentru că ai părăsit pe Domnul Dumnezeul tău când te îndrepta pe calea cea bună? Dumnezeu, vedeți, vroia să ne îndrepte, dar oamenii l-au părăsit pe Dumnezeu. Și acum ce cauți tu să te duci în Egipt să bei apa Nilului? Ce cauți să te duci în Asiria și să bei apa râului? Tu singur te pedepsești cu răutatea ta și tu singur te lovești cu necredincioșia ta și vei ști și vei vedea ce rău și amar este să părăsești pe Domnul Dumnezeul tău și să n-ai nicio frică, adică niciun respect. Când vedeți în Biblie, închinați-vă cu frică, acolo la Dumnezeu nu-i place să vii așa, gata de frică, eu ascult și cedez. Cu respect. Tu vii cu respect. Și să n-ai niciun respect față de mine, zice Domnul Dumnezeul oștirilor. Vei vedea ce rău este să n-ai niciun respect față de mine în biserică, prin societate și să mă părăsești pe mine izvorul apelor vii. Să te duci în Egipt să bei apa Nilului. Dumnezeu când i-a scos pe evrei din Egipt, i-a spus niciodată aici să nu mai vă întoarceți. Și lor le stătea capul tot înapoi. Și în momentul când aveau anumite nemulțumiri în viața lor, au spus mergem înapoi. Și s-au dus și au spus Dumnezeu, o să vezi ce greu și amar este să părăsești pe Domnul. Ce cauți tu să te duci să bei apa Nilului? Apa Nilului, fraților, acum dacă vă duceți în Egipt, vedeți, apă n-au multă, egiptenii n-au apă multă. Acolo intră toate canalizările egiptenilor. Și când e apa puțină vara, atâta de urât pute apa aia, de nici nu-ți vine să stai lângă apa aia. Pentru că apa e mică și când trec anumite vapoare și vaporaje pe acolo, pute foarte urât. Și Dumnezeu zice, tu singur te-ai dus să bei apa asta de acolo. Tu singur ai făcut-o. Tu singur ți-ai săpat puțuri, ai vrut în așa fel să-ți găsești alte izvoare din care să te adăpi. Ți-ai făcut singur răutatea cu mâinile tale. Din ce cauză? Și uitați-vă, Dumnezeu te lasă, pleci. Aici ajunge biserica în timpurile din urmă. Nu mai pot distinge între bine și rău. Știți de ce? L-au părăsit pe Dumnezeu. Ei cred, spune că sunt pocăiți. Au doar o formă de pocăință, de evlavie, adică de frică de Domnul, dar fără putere. Vedeți, iar ne întoarcem la putere. Ce înseamnă putere? Nu mai au puterea Duhului Sfânt. Cu alte cuvinte, nu mai au Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Au doar o formă. Tăgăduindu-i puterea. Cu alte cuvinte, niciodată nu o să fiu așa, nu se poate. N-ai cum să trăiești pentru Dumnezeu. Când spune Dumnezeu, fiți, n-ai cum, noi trăim, fraților, nu, suntem oameni, rămânem aici. Ăștia sunt oamenii care tăgăduiesc puterea lui Dumnezeu. Dumnezeu pleacă. Dumnezeu își părăsește altarul. În Ezechiel, capitolul 8. Într-o vedenie, cu alte cuvinte, răpire sufletească, Dumnezeu îl duce pe cine? Pe Ezechiel, omul lui Dumnezeu. Și uitați-vă în Ezechiel, capitolul 8. Ezechiel, capitolul 8. Uitați durerea lui Dumnezeu. Îi spune Dumnezeu ceva interesant. El nu mai era mulțumit cum se roagă oamenii. Și din ce cauză? Pentru că erau încărcați de idole, adică de plăceri, de Dumnezei străini. Și spune așa, în versetul 1, în pagina 808, în al 6-lea an, în ziua 5-a, a lunii a 6-a, pe când ședeam în casă și bătrânii lui Iuda ședeau înaintea mea, mâna Domnului Dumnezeu a căzut peste mine. M-am uitat și iată că era un tip care avea o înfățișare de om. De la coapse în jos era foc și de la coapse în sus era ceva strălucitor, ca niște aramă lustruită. Și spune așa, el a întins ceva ca o mână și m-a apucat de zulufii capului. Deci în vedenia aceasta, el a văzut, Duhul m-a răpit între pământ și cer, adică într-o răpire spirituală.
El era tot acolo unde a stat jos, dar el a avut o vedenie și a mers într-o răpire spirituală. Și spune, între pământ și cer, și m-a dus în vedenii dumnezeiești la Ierusalim. Vedeți, m-a dus în vedenii dumnezeiești la Ierusalim, la ușa porții de la curtea dinăuntru, care caută spre miază noapte, unde era locul idolului geloziei care stârnea gelozia Domnului. Și iată că slava Dumnezeului Israel era acolo, așa cum o văzusem în vale. El mi-a zis, fiul omului, ia ridică ochii spre miază noapte. A ridicat ochii spre miază noapte, iată că idolul acesta al geloziei era la miază noapte de poarta altarului la intrare. El mi-a zis, fiul omului, vezi ce fac ei? Vezi tu marile urăciuni pe care le săvârșesc aici casa lui Israel? Ca să mă depărteze de ce? De Sfântul Locaș. Vedeți, Dumnezeu e depărtat de Sfântul Locaș când noi nu trăim în ascultare de El și ne încurcăm cu păcatul. Dar vei mai vedea și alte urăciuni și mai mari. Uitați-vă versetul 12. Și El mi-a zis, fiul omului, vezi ce fac în întuneric bătrânii casei lui Israel. Fiecare în odaia lui plină de chipuri. Ei se rugau la animale în biserica lui Dumnezeu în Ierusalim. Căci ei zic, nu ne vede Domnul, a părăsit Domnul țara aceasta. Versetul 14. Și m-a dus la intrarea porții casei Domnului dinspre miază noapte și iată că acolo stăteau niște femei care plângeau pe Tamuz. Tamuz era o statuie, considerat un Dumnezeu străin pentru ei. Și mai departe Dumnezeu îi arată mai multe urăciuni, adică lucruri care nu-i plac lui Dumnezeu. Și spune Dumnezeu, vezi tu cum se roagă ăștia în biserică? Vezi, ăștia vin la biserică, dar nu mă iubesc pe mine. Oamenii aceștia vin la biserică, dar ei au în inima lor o mulțime de idoli, de plăceri care nu sunt după voia mea. Și asta nu mă face altceva decât să fac să împărăsesc locașul. Zice, uite-te ce vezi. Idolul geloziei. Idolul Dumnezeu ne vrea cu gelozie, spune Dumnezeu la Moise. Și când tu nu-L iubești pe Dumnezeu și te îndrăgostești de alt lucru de pe pământul acesta, stârnești gelozia lui Dumnezeu. Și poporul Israel a stârnit-o de multe ori și a văzut ce amar este să-L părăsești pe Dumnezeu. El care a dat pe Fiul lui Iisus Hristos să moară pentru noi. Și noi acum să întoarcem spatele, să nu ascultăm. Știm că trăim timpurile din urmă, biserica se degradează. Și noi ascultăm de glasul întunericului. Din ce cauză? Din cauza păcatului. Avem idoli în fața noastră și în prioritățile noastre. Noi nu-L mai iubim pe Dumnezeu cum L-am iubit odată. Spune Dumnezeu, când era tânăr în Israel, îl iubeam. Am chemat pe Fiul meu din Egipt, adică pe Iisus Hristos. Când era tânăr, ai îmbătrânit în pocăință. Nu mă mai iubești ca la început. Zice, am ceva împotriva ta, îi spune Dumnezeu la o biserică, că nu mă mai iubești ca la început. Ți-ai părăsit dragostea aceea din tâi, când erai tânăr. Așa cum și în multe familii, poate e la fel. Nu mai iubesc partenerul cum l-a iubit odată. Trăim niște vremuri foarte interesante. De ce dragostea celor mai mulți se va răci în adunare? Spune clar, din pricina păcatului. Din pricina păcatului, dragostea celor mai mulți se va răci. Din pricina aceasta. Fraților, îl mai iubiți pe Domnul? Căutați părtășia acasă cu Domnul? Căutați timp cu copiii dumneavoastră acasă? Îl așteptați pe Domnul? Spune că cine îl așteaptă pe Domnul, cine are nădejdea aceasta, că vine Domnul și vine să-l ducă, zice, se curățește după cum și El este curat. Și spune încă un lucru, că se mângâie cu aceste cuvinte că vine Domnul. Tu cu ce te mângâi pe pământul ăsta? Care-i mângâierea ta? Cu ce mângâiere te mângâi pe pământul ăsta? Care e alinarea ta? Pentru mine, cea mai mare alinare este că vine Domnul. Și mă bucur că vine Domnul. Mă bucur că trăiesc timpurile din urmă. Să mă ajute Domnul. Să pot să am disciplină în viața mea în fiecare zi cum o am acum. Sau chiar mai bună. Că fără disciplina asta care eu o am acasă, în familia mea, pot să spun mai mult în viața mea singuratică, să-mi fac timp, aș cădea oricând în păcat. La câte atracții, la câte avantaje, la câte oferte mi se fac mie.
Dacă n-aș avea o disciplină, să-mi fac timp pentru Domnul, să mă rog, să citesc, să stau singur în camera mea acolo cu Domnul, aș cădea poate de mult. Fraților, trebuie să ne trezim din somn. Uitați-vă să vedem uite, de ce Dumnezeu l-a ales pe Moise? Și de ce i-a dat la Moise atâta înțelepciune? Faptele Apostolilor. Capitolul 7, de la versetul 20 la 25. Faptele Apostolilor. Uitați-vă de ce Dumnezeu l-a ales pe Moise. E foarte interesant să știi lucrul ăsta, de ce l-a ales Dumnezeu. Uitați-vă, pe vremea aceea, pagina 1063, pe vremea aceea s-a născut Moise, care era frumos înaintea lui Dumnezeu. Ce-mi place treaba asta aici? Să fii frumos înaintea lui Dumnezeu. Ce vrei? Adică să ai o atracție înaintea lui Dumnezeu. El a fost hrănit 3 luni în casa tatălui său și când a fost lepădat, l-a luat fiica lui Faraon și l-a crescut ca pe copilul ei. Moise a învățat toată înțelepciunea egiptenilor și era puternic în cuvinte și în fapte. El avea 40 de ani când i-a venit în inimă dorința să cerceteze pe frații săi, pe fiii lui Israel. A văzut pe unul din ei suferind nedreptate, i-a luat apărarea, a răzbunat pe cel asuprit și a omorât pe egiptean. Credea că frații lui vor pricepe, și fiți atenți acum la versetul ăsta, credea că frații lui vor pricepe că Dumnezeu prin mâna lui le va da izbăvirea, dar nu au priceput. Uitați-vă că Moise, când a practicat această crimă, el o știut și a spus așa: poate își vor da seama frații mei că eu sunt pus aici pentru a-i salva pe ei. Dar ei n-au văzut lucrul ăsta și l-au fugărit. De ce a fost frumos înaintea lui Dumnezeu? Pentru că omul acesta, dacă citiți Evrei ce spune Pavel, că n-a vrut să se mai numească fiul fiicei lui Faraon și a vrut mai bine ce să facă? Să sufere cu poporul lui, Dumnezeu. Dar știți ce s-a întâmplat? Moise l-a văzut pe Domnul Iisus Hristos pe cruce. Moise a avut o stare în care l-a văzut pe Iisus Hristos. Și el atunci când a văzut ocările lui Iisus, cum Iisus duce crucea, a spus: mă duc până la capăt, nu mai cedez. Că el de multe ori a vrut să citiți Evrei și vedeți că acolo în Evrei Dumnezeu îi descoperă jertfa Domnului Iisus Hristos. Cum el duce crucea pe dealul Golgotei. Tu la cine te uiți? Duceți până la capăt mântuirea voastră cu frică, adică cu respect față de Domnul. Duceți până la capăt cu respect mântuirea voastră față de Domnul. Din ce cauză nu avem respectul acesta? De ce nu-L mai respectăm pe Iisus? Cu ce-o greșit Domnul nostru? De ce nu vrei să renunți la păcat? Dacă mori astăzi. Dacă mori astăzi. Uitați-vă ce spune în Numeri. Hai să citim ceva interesant. În Numeri, capitolul 12. E un text foarte interesant, de la 6 la 9. Uitați-vă dumneavoastră la versetele acestea. Și a zis: ascultați bine ce vă spun. Când va fi printre voi un proroc, eu, Domnul, mă voi descoperi lui într-o vedenie sau îi voi vorbi într-un vis. Nu tot așa este însă cu robul meu Moise. El este credincios în toată casa mea. Ascultați cuvântul lui Dumnezeu. În Evrei spune că el a fost credincios peste toată casa lui Dumnezeu. Îi lua textul de aici. Eu îi vorbesc gură către gură
mă descoper lui, nu prin lucruri greu de înțeles, și el vede chipul Domnului. Cum de nu v-ați temut de să vorbiți împotriva robului meu, împotriva lui Moise? Domnul s-a aprins de mânie împotriva lor și a plecat. Dumnezeu îi ceartă. Aici e vorba de sora lui Moise, e vorba de Aron, care o bârfit despre Moise, o vorbit ce nu trebuia să vorbească și spune că Dumnezeu s-a supărat și a spus Dumnezeu: cum puteți voi să vorbiți asupra lui Moise, că eu cu el vorbesc gură către gură? Adică ce vedem aici? Uitați-vă cât de drag, cât de plăcut era la Dumnezeu de Moise, cât îl plăcea Dumnezeu pe omul acesta. Până acolo că îi luau apărarea și o pedepsit pe alții din ce cauză au vorbit pe la spate. Uitați-vă ce face Dumnezeu pentru un om care îl agriază, care îl ascultă. Ce ne împiedică pe noi să avem descoperirea lui Dumnezeu în viața noastră? Mulți nu mai își găsesc și spune: parcă pe mine Dumnezeu m-a părăsit de mult. În Ioan, uitați-vă Evanghelia după Ioan, capitolul 14, versetul 23. Versetul acesta l-am citit iarăși nu de mulți aici în adunare. Uitați-vă ce spune Dumnezeu că face El. Ioan 14. ...1046 pagina, versetul 22 și 23. Iuda, nu Iscariotianul, i-a zis: Doamne, cum se face că te vei arăta nouă și nu lumii? Drept răspuns, Iisus i-a zis: dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu. Vedeți, tu când păcătuiești și spui: eu nu pot să mă las, tu nu-L iubești pe Domnul. Zice așa: dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu 100%. Și Tatăl meu îl va iubi. Noi vom veni la El și vom locui împreună cu... Fraților, când vine Dumnezeu la noi, când locuiește Trinitatea lui Dumnezeu în viața noastră, când locuiește Trinitatea lui Dumnezeu în biserica noastră, când? Când vom păzi cuvântul Lui. Dacă te simți singur, cercetează-te și vezi care e problema. Gândește-te foarte bine la textul acesta. El va veni și va locui în casa ta împreună cu Tatăl, cu Fiul. Iosua spunea așa în capitolul 23 cu 11: vegheați dar cu luarea minte asupra sufletelor voastre, ca să-L iubiți pe Domnul. De ce omul acesta a lăsat acest mesaj aproape de sfârșit? Băgați de seamă în viața voastră, cu alte cuvinte, să-L iubiți pe Dumnezeu cel mai mult și să nu vă depărtați de El niciodată. Din cauza aceasta intră păcatul și cad cei mai mulți dintre noi în timpurile din urmă, pentru că nu mai au dragoste. Uitați-vă la biserică, nu mai vin. Își găsesc plăcere în lucrurile de pe pământ. Iubesc lucrurile de pe pământ mai mult decât orice lucru care spune Dumnezeu să-l facă. Și uitați ce spune Apostolul Pavel în 2 Corinteni 2. 2 Corinteni 2 de la 7. E foarte interesant textul acesta. 2 Corinteni 7. Nu, 2 Corinteni 2 cu versetul 7. Așa. Doi 7 la 16. Uitați ce spune aici. Mulțumiri fie... Citesc de la versetul 14 până la versetul 17. Nu citesc de la 5 că e prea lung și nu e atâta timp. Și spune: mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, care ne poartă totdeauna
cu carul lui de biruință în Hristos și care răspândește prin noi, fiți atenți, care răspândește prin noi în orice loc mireasma cunoștinței Lui. Adică prin noi trebuie să ajungă Dumnezeu la toți oamenii cu cunoștința Lui. Dar ce ne împiedică să-L cunoaștem pe Dumnezeu? Că ăsta e titlul la predică. În adevăr, noi suntem înaintea lui Dumnezeu o mireasmă a lui Hristos. Printre cei ce sunt pe calea mântuirii și printre cei ce sunt pe calea pierzării. Ești o mireasmă pentru cei ce sunt atât pe calea lui Dumnezeu cât și pe calea pierzării, sunt oameni. Ești o binecuvântare a lui Dumnezeu, El te poartă în carul lui de biruință ca tu să dai mireasmă. Dai mireasmă. Uitați-vă, ce te împiedică? Păcatul, fraților, tu nu ești, cu alte cuvinte, în carul acesta. Pentru că în carul acesta lui Dumnezeu sunt numai oamenii care dau mireasma aceasta. Așa spune aici. Pentru aceștia, o mireasmă de la moarte spre moarte, pentru aceea o mireasmă de la viață spre viață. Și cine este de ajuns pentru aceste lucruri? Căci noi nu stricăm cuvântul lui Dumnezeu cum fac cei mai mulți, ci vorbim cu inimă curată. Uitați-vă, asta e viața de pocăință. Adică cu mintea curată. Fraților, când spune cu inimă curată, e vorba să ai o minte curată. De-aia suntem bătrâni la față. Copiii sunt bătrâni la față, ca o minte întunecată. Acolo sunt tot felul de secvențe, de filme. Și spune așa, căci noi nu strigăm cuvântul lui Dumnezeu cum fac cei mai mulți, ci vorbim cu inimă curată, din partea lui Dumnezeu, înaintea lui Dumnezeu, în Hristos. Uitați-vă, ești tu în carul ăsta? Ai o minte curată ca Dumnezeu să locuiască în tine? Fără o minte curată, uitați-vă la Daniel. Daniel s-a oferit să se spurce. Nu i-a strălucit fața, să nu înțelegeți greșit textul ăsta, că dacă o mânca varză și morcov, i-a strălucit fața. E greșit? Lui i-a strălucit fața că s-a oferit de păcat? Moise, care trăia cu Dumnezeu, iar ne întoarcem la el. Zice că când a venit de pe munte, o trebuie să-și pune o maramă pe față, că fața îi strălucea, nu? Fraților, noi nu mai suntem o mireasmă pentru oameni ca să-i întoarcem de la moarte spre viață. Sunt o grămadă de oameni. Noi nu mai suntem o binecuvântare. Biserica lui Hristos nu mai are binecuvântarea aceasta. Știți din ce cauză? Că trăiește în păcat. Sunt păcate grosolane. Trăim în păcate. Și noi credem că Dumnezeu ne va duce în cer așa cum suntem noi. E greșit. Dumnezeu ia la cer pe cei care se păstrează curați. Cei care ascultă de Dumnezeu. De ce Apostolul Pavel spunea la biserica din Corint, în 1 Corinteni, capitolul 6, versetul 5, mă mir și spre rușinea voastră o spun, că nu se găsește între voi niciun om înțelept să judece între frate și frate. Păi știți de ce nu erau oameni înțelepți în Corint? Și ascultați-mă atenți acum pentru cei care vorbesc în limbi, care spun că sunt proroci, sau care sunt... Biserica din Corint era plină de daruri spirituale și nu era înțelepciune lui Dumnezeu în sfințenie. Uitați-vă bine. Și aici trebuie să fim foarte atenți. Cum poate o biserică cu atâtea daruri spirituale să fie departe de Dumnezeu? Asta e greșeala la cei mai mulți penticostali. Se bazează pe daruri și nu pe sfințenie. Uitați-vă, biserica asta frecventau darurile în adunare și trăiau în imoralitate. Cei bogați disprețuiau pe cei săraci în incest. O mamă trăia cu fiul ei vitreg. Și Pavel vine și spune, nimeni dintre voi nu e acolo. El nu era acolo. Nu este nimeni acolo. Erau certuri. Am auzit de la Ecloie că sunt certuri. Când veniți la biserică, nu puteți să stați la masa Domnului. Ei făceau masa Domnului în chip nevrednic și așa mai departe. Și spune, nu se găsește acolo, nu mai este niciun bărbat pocăit, autentic, în probleme să fie rezolvate. Știți din ce cauză? Trăiau în păcat. Și nu mai vedeau înțelepciunea lui Dumnezeu, prezența lui Dumnezeu, nu mai vedeau cuvântul lui Dumnezeu curat. Știți din ce cauză? Din cauza păcatului. Îs multe adunări astăzi, cel puțin eu cunosc
o grămadă, și în diaspora, și în România, în care nu mai văd oamenii bine Scriptura. Pe internet sunt o grămadă de oameni care nu mai văd Scriptura bine. Din ce cauză credeți dumneavoastră că oamenii ajung orbi? Nu și-au ferit ochiul. Spune, ferește-ți ochiul mai mult ca orice. Fraților, când ochiul tău este curat, tot trupul tău este plin de lumină. Pe de-aia nu mai ai lumină să distingi între bine și rău. Că ochiul tău, prin ceea ce vezi pe TikTok, prin filmele pornografice și așa mai departe, ți s-o întuneca mintea. S-au fălit că sunt înțelepți și au nebunit, spune Biblia. Și zice, Dumnezeu le-a dat o lucrare de rătăcire, nu? I-a lăsat în voia gândurilor lor, i-a lăsat în voia minții lor blestemate, i-a lăsat să săvârșească fapte nelegiuite, lucruri scârboase, nu? Care erau acolo? Să trăiască bărbat cu bărbat, femeie cu femeie și așa mai departe. Când ajunge un om să practice lucrul ăsta? L-o părăsi pe Dumnezeu, să știți. Întoarce-te la Dumnezeu astăzi, rapid. Acum. Biserica lui Dumnezeu cade, fraților. Pe zi ce trece, pierde. Dragostea celor mai mulți se va răci. Uitați-vă câte divorțuri. Uitați-vă câți copii avem din două relații de căsătorie. 2 copii cu 2 bărbați, 3 copii de la 2 bărbați. Apoi avem, uitați-vă ce se va întâmpla, eu m-am gândit de acum de un timp, ce se va întâmpla peste 10 ani în biserică. Păi o să avem în biserică copii needucați. Știți din ce cauză? Că nu mai are tată, unii nu stau cu bunicii, părinții i-au lăsat de mult, mama trăiește în curvie, apoi uitați-vă câte familii avem în concubinaj și ei spun că sunt împăcați cu Domnul și îl așteaptă pe fals. Oamenii care trăiesc în concubinaj nu sunt păcați cu Domnul. Merg în iad, vă spun de acum. Dacă nu te pocăiești și nu-ți îndrepți comportamentul după Scriptură, nu ai cum să mergi. Am ajuns până acolo să avem, chiar aici în adunare, am avut pe cineva, ne-am trezit, musafir, în comitet ales prezbiter trăind în concubinaj. Cum e asta, Doamne? M-am speriat, nu? Unde am ajuns? De ce am ajuns aici? M-au părăsit pe mine izvorul apelor vii și au săpat puțuri de apă care nu vin din mine, spunea Dumnezeu. O să vadă ce amar și ce groaznic este să mă părăsească pe mine izvorul apelor vii. O să vezi mai încolo că îți dorești moartea. Poate chiar te omori tu singură. Eu am întâlnit tot așa un frate păstor, a avut o fată la facultate și s-a spânzurat fata asta. Și-a lăsat un bilet scris, zice, s-a spânzurat. Cânta foarte frumos în adunare. Era în anul 2 la facultate. Atenție mare ce spun, nu te juca cu păcatul. Păcatul te duce la moarte. Păcatul te duce în iad. Hristos pentru asta a venit, să nimicească lucrările diavolului. Nu lăsa lucrările diavolului în viața ta, în biserica unde slujești. Biserica din Corint a lăsat lucrările diavolului în biserică. Stăteau la frângerea pâinii într-un chip nevrednic. O mamă trăia cu fiul ei și nu o punea sub disciplină. Era certuri la adunare, stăteau la frângerea pâinii. Erau bogați pe o parte, săraci pe o altă parte. Făceau diferență între săraci și bogați. Veneau cu mâncare și cu vin la biserică, erau beți deja. Și în Corinteni se primește regulă de a sta la această masă de aducere aminte. Pentru că Dumnezeu nu poate amesteca sfințenia Lui cu nelegiuirea. Nu! Dumnezeu a venit să ne spele, să ne curățească, să nu mai fim robi ai păcatului. Noi nu mai suntem robi. Noi nu suntem din aceia care stricăm cuvântul lui Dumnezeu cum fac cei mai mulți, care spune că Dumnezeu ne iubește oricum. Niciun verset din Biblie nu spune că Dumnezeu ne iubește oricum. Dacă tu îl găsești, să-l înscrii și eu îți cer iertare. Și vă cer iertarea ta. Nu, în toată Biblia nu există versetul ăsta că Domnul te iubește oricum. Scrie așa, veniți la El, așa cum sunteți. Voi tot ce trudiți și împovărați și eu vă voi primi. Dar nu spune Dumnezeu că ne iubește. În 1 Corinteni, să vedem dacă 1 Corinteni 5 cu 20 sau 2 Corinteni 5 cu 20, uitați-vă acolo, spune, împăcați-vă cu Dumnezeu. Păi la biserica asta nu era împăcată cu Dumnezeu?
Nu era în păcat, că trăia în păcat. 1 Corinteni, uitați-vă foarte clar. 2 Corinteni, mergem la 2 Corinteni 5. 2 Corinteni 5? Mai greșesc și eu, că somn. Cine nu vorbește, ăla nu greșește. Nu? Dar eu greșesc mai mult, că predic. Mai greșesc. Zice, noi dar suntem împuterniciți, adică și eu sunt un împuternicit al lui Hristos. Și ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte în numele lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Pe cel ce n-a cunoscut niciun păcat, l-a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în El. Uitați-vă, biserica asta nu era împăcată chiar dacă vorbeau în limbi. Chiar dacă erau plini de darurile Duhului Sfânt, nu erau împăcați cu Dumnezeu, că trăiau în păcat. Știi când te-ai împăcat cu Dumnezeu? Când te-ai pocăit prin Iisus Hristos și ți-ai părut rău și n-ai mai făcut. Domnul Iisus a spus așa, du-te și nu mai păcătui. Ai grijă să nu ți se întâmple ceva mai rău. Nu a spus, eu te iert de câte ori faci în fiecare zi. Noi nu mai trăim sub lege, ci sub har. Și păcatul nu va mai stăpâni asupra voastră. Voi nu mai sunteți robi păcatului. Trebuie să înțelegi treaba asta. Mulți predicatori nu predică ca mine. Vă predică greșit. Nu-i pasă că mergi în iad. Ascultă-mă ce spun. Mie îmi pasă că mergi în iad. De-aia spun adevărul, chiar dacă nu mă iubești. De ce Pavel, uitați-vă cum predica la Corinteni? Corintenilor, împăcați-vă, pe nu suntem împăcați, că noi vorbim numai în limbi îngerești și strigăm tot cu mâinile pe sus, nu? Știi ce înseamnă să te împaci cu Domnul? Să nu mai faci. Și spune așa în 1 Ioan 1:9, spune așa, dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios ca să ne ierte și să ne curățească de orice nelegiuire. Fraților, dacă cineva a păcătuit, iertați-l. Asta e o raritate. Dacă cineva cade în vreo greșeală, să ridicați cu Duhul blândeții. Uitați-vă, nu faceți e o deosebire între greșeală și a trăi în păcat. Eu am avut studiu biblic despre treaba asta, nu știu, de vreo 2 sau 3 ori. Ce înseamnă greșeală? Unii au spus că e egal cu păcatul, e fals. A trăi într-un păcat e altceva și a greși e altceva. Și când spune, fraților, dacă cineva a păcătuit, se întâmplă să mai păcătuim, dar nu mai trăim în păcat, fraților. Noi nu putem să spunem că nu avem păcat, că suntem mincinoși. Trebuie să înțelegem, dar noi nu mai trăim, nu mai suntem robă, că se întâmplă, că suntem oameni. Asta e altceva. Dar tu să nu spui că te uiți toată ziua pe TikTok și te macină gânduri și fantezii și așa mai departe. Și tu le practici de ani de zile. Ascultă-mă bine ce spun, termină astăzi cu totul. Asta e Evanghelia curată. De ce a venit Hristos pe pământ? Spune tot Ioan în epistola lui. A venit să nimicească lucrările diavolului. Dacă lucrările diavolului sunt în noi, înseamnă că Hristos? Dați dumneavoastră răspuns. Ai văzut? De cine ascultăm? Avem alt stăpân acum. Îl avem pe Tatăl nostru, pe Dumnezeu. Păcatul ne oprește de înțelepciunea lui Dumnezeu, de cunoștință, de descoperiri, de daruri profetice, de vedenii și așa mai departe, de putere de vindecare. Eu nu sunt cesaționist. Eu cred în puterea Duhului Sfânt. Cred în darurile Duhului Sfânt. Nu confundați darurile Duhului Sfânt cu umplerea cu Duhul Sfânt. Umplerea cu Duhul Sfânt. Umplerea cu Duhul Sfânt e o putere, fraților. Ai frână. Ai putere să biruiești păcatul. Toți vorbesc în alte limbi? Nu. Spune clar. Toți penticostali umblă să vorbească în alte limbi și spun așa. Noi suntem cei mai. Ești cel mai fals. Să spun de acum. Până când nu poți să biruiești păcatul, nu ești nimic. Însă o grămadă de pocăiți o să fie în iad care vorbesc în alte limbi și așa mai departe. Păcatul. Pentru asta l-a adus Dumnezeu în lumea noastră pe Domnul Hristos. Pentru asta a venit Hristos. Și eu păcătuiesc, nu-s mai bun ca dumneavoastră, dar eu nu mai trăiesc în păcat, fraților. Eu sunt liber. E diferență mare, nu? E diferență mare.
Dumnezeu să ne ajute. Amin. Cântăm o cântare.